A venit anotimpul răcoros, a venit vremea când speli mașina la 7 dimineața și la 7:05 deja e un pic murdărică. Dar nu contează pentru că este frumoasă, este noul Renault Clio. Probabil una dintre cele mai frumoase mașini pe care le poți lua în banii aceștia. Mai are rost să-ți cumperi mașină mică acum când toată lumea merge pe Captur, Fiesta nu se mai face, toată lumea merge pe Puma, Polo, deja ne luăm la revedere aproape de la el pentru că lumea cumpără T-Cross, Taigo și cu T-Roc. Deci mai contează? Eu zic că mai contează mașinile astea și că au totuși un viitor. Și mai am ceva pentru voi. Este vorba de o cameră de bord. Avem 76.700 de abonați. La 78.000, ca să rotunjim, dăm o cameră de bord NIO MiView C312 care filmează Full HD și are un unghi de 130 de grade. Tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa, să dați like la clipul ăsta și să spuneți în comentarii care este Renault-ul vostru preferat. Hai, nu mai lungim, Mașini cu Luci Popa începe! Zilele trecute căutam să-mi fac RCA la mașină și pur și simplu uitasem numele brokerului. Mi-am zis că trebuie să existe o soluție mai ușoară și din cer mi-a picat aplicația Bolo, prin care mi-am făcut RCA în doar 2 minute cu garanția celui mai bun preț. Cum? Păi este simplu. Nu mai ai intermediar, nu mai dai comision la broker și se folosește de AI, de inteligență artificială. Nu trebuie să bagi tu datele de la buletin și talon manual pentru că ți le scanează telefonul. Bine, dacă vrei să le bagi manual, ai și opțiunea asta, dar e mai simplu așa. O găsești în App Store sau în Google Play și plătești cu Apple Pay sau Google Pay, cele mai tari 2 invenții făcute vreodată. Așa că fă și tu RCA în doar 2 minute cu Bolo. Aveți link în descriere. Hai să vorbim despre prețuri și Clio are un anume avantaj față de Dacia Sandero, pentru că pe Sandero nu mai poți să-ți mai configurezi motorul, cel puțin în România, motorul 1.0 SCE aspirat, SCE 65 cu 66-67 de cai putere, dar pe Clio poți și pleacă de la 14.300 de euro cu TVA. Dacă o iei cu rabla, ea este 11.700 de euro cu TVA cu rabla, că nu-și mai ai nimeni mașini fără rabla, acum să fim serioși, poate doar anumite firme, dar nici alea tot cu rabla și le cumpără. 11.700. Este asta cea mai frumoasă mașină sub 12.000 de euro? Este? Uite, Harry Potter din spatele camerei zice că este. Ce avem noi aici este vârful de gamă, pentru că așa sunt mașinile de presă. Știți că mie îmi plac mașinile chele și dacă o să am ocazia să vă prind un Clio chel, vi-l prezint. De asta este vârful de gamă. Hibrid, Esprit Alpine, culoarea asta superbă, cu ceva opționale, 26.600 de euro cu TVA inclus sau 3.000, deci 23.600 cu rabla. Rabla e mai mare la hibride, deci 23.600 aproape. Ok, mai mult de aproape, este o dublare a prețului. Merită sau nu? Apropo, nu mai este RS Line. RS, la revedere, Renault Sport, RIP, îi facem cruce, a fost o divizie bună. Acum avem Esprit Alpine, pentru că Alpine este în Formula 1, Alpine este brandul mai premium așa lui Renault, sportiv și urmează să fie electric. Și observăm că și pe Austral, și pe Clio, urmează și pe Scenic și așa mai departe, o să vedem gama asta, Esprit Alpine. Apropo de giveaway și de astea, stați cu ochii pe notificări, pentru că de mulți câștigători am dat greu, că nu răspundeau, le dădeam mesaj și nu răspundeau, că nu au notificările aprinse, da? Deci fiți cu ochii pe notificări. Și da, nu va mai exista un Renault Clio RS. Nu știu dacă va exista un Renault Alpine de-a binelea, un Gordini cu siguranță nu o să mai fie făcut, dar nu o să mai existe o versiune sport. Din păcate, nu se mai merge pe chestia asta. Probabil că Alpine va face niște versiuni destul de interesante și sportive, dar divizia Renault Sport, la revedere, cel puțin pentru moment. În rest, Clio a păstrat aceeași platformă, adică CMF-BHS, adică High Specification, nu aia Low Specification pe care sunt făcute Sandero Stepway și cu Loganul și cu Jogger și așa mai departe. Deci tot aceeași platformă cu Renault Captur, cu Mitsubishi ASX, cu Nissan Juke și așa mai departe, iar va exista o versiune de Renault Clio cu siglă Mitsubishi. Noul Mitsubishi Colt va arăta cam ca mașina asta. Sunt curios ce prețuri o să aibă. Dacă e să luăm paritatea Captur ASX, o să vedem că vine un pic mai scump, dar un pic mai bine dotat și tot pe acolo ieși. Dar depinde ce siglă ți se pare mai interesantă. Un singur romb, cei drept mai nou și mai mare, cu siglă redesenată, sau 3 romburi. Așa este sigla Mitsubishi. Este făcută tot în Slovenia sau în Turcia. Sunt curios noi pe care le primim.
și motorizările sunt în mare parte aceleași, însă noi nu mai primim și nici nu cred că se mai face 1.3 TCE pe Clio. Acum versiunea de top este asta, hibridă, pentru că oricum n-au fost mulți care au cumpărat 1.3 TCE. Știu că eu am testat 1.3 TCE pe Auto Vantage acum mulți ani, dar nu cred că multă lume a cumpărat acea versiune. Clio este una din cele 9 muze din mitologia greacă și se vinde peste tot Clio, mai puțin când are siglă de Mitsubishi, și în Japonia se vinde sub numele de Renault Lutetia. Lutetia, care vine de la Lutetia, care a fost orașul, așezământul înainte să fie orașul Paris. Motivul pentru care se vinde Renault Lutetia, da, în Japonia, este pentru că în Japonia Honda are nomenclatura de Clio deja înregistrată ca marcă. Deci există o Honda Clio, dacă vă vine să credeți. Oricum, au existat destul de multe parteneriate între producătorii europeni și japonezi, dar la Honda Clio n-a avut nicio legătură. Totodată, Clio a fost una din cele 2 mașini care a câștigat mașina anului în Europa de 2 ori. Cealaltă a fost Volkswagen Golf. Începem ca de obicei cu luminile. Avem farurile ceva mai subțiate, chiar dacă la prima vedere nu-ți dai seama de acest lucru, sunt mai subțiate. Avem fază scurtă LED, fază lungă LED, avem lumini de zi LED aici și lumini de zi aici. Dacă ai farurile pe auto și farurile sunt stinse, atunci luminile de zi sunt mai bright, mai luminoase decât dacă ai pozițiile sau faza scurtă, faza lungă activate. Semnalizarea este aici și observăm că nu se pierd luminile acestea de zi, pierzi doar partea de sus a luminilor de zi. Mie mi se pare că arată demențial farurile astea și hai să vă arăt un detaliu interesant. Ia, vino Harry Potter aici. Observăm că în far nu avem emblema Renault, ci avem emblema alianței Renault-Nissan-Mitsubishi. De ce? Pentru că la captur mai vezi o siglă de Renault în farul de Mitsubishi. Aici nu mai vezi. Ai sigla alianței și farurile astea pot fi puse atât pe Mitsubishi cât și pe Renault, fără să mai trebuiască să fie schimbat elementul sau să apară sigla altui brand pe far. Stopurile au fost și ele redesenate, acum sunt clare, stil Lexus, cum era pe vremuri. Deci, totul LED. Apropo, scrie LED Light Design, LED Light Design, ca să nu mai scrie Renault Light și așa mai departe, să poți să pui și pe Mitsubishi Colt. LED în stop, LED în frână, LED în marșadier, LED în ceață și bec la semnalizare. Au pus bec la semnalizare, n-au vrut să pună LED, ceea ce e păcat dacă e să mă întrebați pe mine. Cât îi mai costa să mai pună un LED în loc de bec dacă tot au făcut tot blocul optic în LED? El așa arată bine, mai ales noaptea. Am un reel pe Instagram cu ea filmată pe seară. Dacă vreți să vedeți acolo un reel filmat de Harry Potter, nu de mine, de să-i dăm cezarului ce al cezarului. Și astea sunt luminile lui Clio. Asta e unul din motivele pentru care se cumpără acum SUV-uri, SUV-ulețe, Jeep-uri, Jeep-ulețe. Mă sună un prieten: auzi, vinde și mie mașina lui bunicul meu că vrea să-și cumpere Jeep-uleț, SUV-uleț. Toată lumea vrea Jeep-uleț, Jeep-uleț, Jeep-uleț. Și ăsta e motivul pentru care mașinile de genul ăsta scad în vânzări. 14 cm garda la sol la Renault Clio, ai 20 de cm dacă n-ai numărul de matriculare pus aici, dar n-ai cum să mergi fără număr de matriculare, sau 19 cm dacă ai numărul de matriculare. Partea bună este că dacă lovești cu ceva, întâi lovești cu numărul de matriculare și afli dacă lovești ceva ca să nu dai mai tare, să nu-ți ghidi și bara. Ăsta e unul din avantaje în a avea numărul atât de jos, dar trebuie să recunosc că având numărul atât de jos arată destul de bine. Avem senzorii de parcare, radarul, camera frontală, că avem pachetul de camere 360, emblema nouă, aici avem niște negru lucios, o grilă mai frumoasă, pachetul ăsta esprit alpin destul de drăguț și prize de aer reale, care nu fac altceva decât să transmită aerul în afara mașinii ca să reducă presiunea din pasajul roții și să facă efectul ăla de outwash al Formulei 1 în care aerul se duce pe lângă mașinuță. Dar per total în față mie îmi place. Avem capota decupată, o tradiție Renault de ceva timp, și câteva linii musculare așa pe capotă. Dar per total e frumușică. Întoarce lumea capul după ea. Și asta albastră e cea pe care aș alege eu, se numește Blue Iron și are o grosime de 0,20. Ceea ce o face o vopsea foarte groasă pentru clasa din care face parte și groasă pentru un brand non-premium. Iar acest lucru este oarecum în conflict cu garanția de 6 ani pe care Renault o dă împotriva coroziunii. Garanția pentru vopsea e 3 ani, adică imperfecțiuni în vopsea. Garanția mașinii e 3 ani cu limite de kilometri în funcție de model. Și garanția
asta împotriva coroziunii, este 6 ani. Așa dă Renault. Dacia este la fel și mai avem pentru bateria sistemului hibrid și pentru motoarele electrice 8 ani și 160.000 de kilometri. Nu există garanție mai mică de 8 ani și 160.000 de kilometri pentru că Uniunea Europeană te obligă să dai garanția asta minimă de 8 ani și 160.000 de kilometri. Așa că dacă vă dă unul 7 ani, nu e bine, și dacă vă dă unul 9 ani, atunci trebuie să vă bucurați. 8 ani, 160 e standardul. Platforma CMFB HS e una destul de simplă. McPherson în față, punte spate, nu avem amortizoare adaptive, dar ia fiți atenți aici. Anvelope Bridgestone Turanza T005, asta pentru că avem echiparea Esprit Alpine cu jantele pe 17, made in Turkey. Deci noi avem o variantă făcută în Turcia, că doar nu aduceau anvelope din Turcia pentru fabrica din Slovenia. Întrebarea mea este, voi unde ați prefera să fie făcută mașina voastră? România sau Turcia? Și nu mă refer România pentru că suntem noi români și avem mândria noastră de români și patriotism și așa mai departe. Unde credeți că se fac mașinile mai bine? Revenim. Jantele sunt pe 16 la Renault Clio. Jantele de bază, chiar și ele de tablă sunt pe 16. Pe Esprit Alpine astea sunt de 17. 205, 45, 17 și au un design foarte mișto, foarte șmecher, îmi plac la nebunie. Dacă ții echiparea Esprit Alpine, primești căpăcelele acestea care acoperă prezoanele de culoare albastră. Însă, dacă mașina este roșie sau portocalie, atunci aceste căpăcele sunt gri, nu mai sunt albastre, pentru că nu se pupă albastru cu portocaliu sau roșu cu albastru. Așa că au pus chestiile astea. Avem discuri ventilate pe față, avem discuri pe spate, însă există anumite versiuni care primesc tamburi pe spate la Renault Clio, așa cum vedeți și la anumite modele Dacia, în funcție de model și de greutatea modelului. Ăsta este cel mai greu Renault Clio pe care îl poți cumpăra și are undeva la 1300 și un pic de kilograme la gol. Un SCE manual are cu 200 de kg mai puțin, că nu mai are nici baterie. Atunci, în funcție de model, și mai era o chestie la vechiul Clio, cred că s-a păstrat și la noul Clio, dacă îți cumpărai frân de parcare electrică, primeai automat discuri pe spate. Așa că există o diferență de configurație. Dacă aveți un Renault Clio pre-facelift, spuneți-mi ce cutie, ce frână de parcare aveți și dacă aveți tamburi sau discuri. Nu multe s-au schimbat în zona asta, avem aceleași ștergătoare, aceleași diuze în capotă. Îmi place că avem un geam aici pentru vizibilitate, anti-unghi morți, să-i spunem așa, și nu am arătat inscripția Esprit Alpine aici pe lateral. Îmi place că scrie Esprit Alpine, deci mi-aș da o mână să fac un review cu Alpine A110, noul model Sport, dar aia e. Oglinda e poziționată jos, are blind spot, e neagră la echiparea asta, are LED-uri pentru semnalizare și camere 360, mă rog, camerele laterale. Și tot așa la Esprit Alpine, ornamentele astea de jos sunt de culoare gri, nu sunt albastre. Contrastul ăsta negru-albastru, gri satinat, e unul destul de bun. Cu toate că aici, în zona asta a chederelor, n-au pus nici crom, nici negru, au lăsat-o așa. Dar doar dacă te uiți foarte, foarte atent îți dai seama de lucrul ăsta. Pentru că au pus aici negru lucios, puteau să pună negru lucios și aici. Dar na, nu este Austral, este un Clio. Și nu trebuie uitat nici logo-ul Alianței aici, nu mai avem logo-ul Renault. Aparent o să pună logo-ul Alianței pentru că mașinile vor avea mai multe sigle. Aceasta este vestita cheie săpun de la Renault cu butoane de scuiere, încuiere, lumini, dacă vrei să găsești mașina pe undeva, și portbagaj. Evident că dacă te apropii de mașină, ea se va descuia. Și mai e un detaliu foarte drăguț la cheia asta, pe lângă faptul că ea se deschide foarte ușor, astfel încât să ai acces la cheia fizică a mașinii, ea este foarte ușoară, ceea ce înseamnă că dacă îți scapă pe jos, ea nu se va zgâria foarte tare. Și pentru că suntem în pădure și este pământ și e așa, o să-mi cer scuze celor de la Renault pentru că fac chestia asta, dar dacă vreodată vine hoțul la dumneavoastră să vă fure ceva din mașină, tot ce trebuie să faceți, să luați cheia și mașina se încuie. Deci cheia nu are absolut nimic, a căzut pe gazon. Da. Ia auzi cum întoarce generatorul de 1.6. Hai să vedem. Ce avem pe ușă? Avem comenzile pentru oglinzi și geamuri, avem impuls la toate cele 4 ușile, deci bravo din punctul ăsta de vedere, s-a oprit motorul că este hibridă. Și dacă vrei să vezi dacă mașina are geamuri antiprost, avem geamuri antiprost și pe față și pe spate. Iar acum hai să vedem cum sunt materialele. Îl scoatem pe Nelu ciocănelul. Apropo, am descoperit și eu că nu avem aici suport, că mi-am pus telefonul, mi-a căzut direct în buzunar, dar ce este că a căzut în buzunar, la alte nu cade fix în buzunar. Hai să vedem materialele. Material tale, material moale că este textil, material moale aici,
tare aici și buzunare necapitonate, dar buzunare destul de mari în față. Acum, ce trebuie spus la Clio, Captur, Arcana și Austral, cu cât avansezi în gamă, cu atât vei primi materiale ceva mai bune. Adică, pe varianta de bază, pe SCE, în echiparea de bază, nu cred că vei primi aici material moale, iar aici vei primi ceva, dar nu vei primi textilul ăsta pe care îl primești la versiunea Esprit Alpin. Tot la Esprit Alpin primești și pragul cu Alpin, preșul cu Alpin. Credeți-mă, oricât de mult l-aș spăla, imediat se face la loc, așa e în perioada asta, aia e, îmi pare rău. Și ce mai primești? Pedalierul Sport din aluminiu. Cam atât în față, hai să vedem și în spate. La Clio nu poți să deschizi geamurile din cheie, dar le poți închide. Trebuie doar să faci dublu click pe cheie. Cât de simplu și ele se închid de tot. Nu trebuie să ții tu apăsat. Un lucru foarte drăguț. N-ai keyless pe spate, ai keyless doar în față. Aparent, dacă încui mașina din cheie, nu merge să o închizi, să o deschizi după aia tot din keyless, trebuie să te depărtezi, după aia să te întorci și așa mai departe. Hai să vedem în spate. Nu mai avem prag cu Alpin, avem preș cu Alpin și în ceea ce privește materialele, tare, tare, moale, tare și un buzunar ceva mai micuț, evident. Cam așa sunt materialele în clasa asta, nu sunt cine știe ce. Și child lock-ul este la țâmburuș din ăsta, pentru că nu vrei să scoți cheia fizică de fiecare dată, să pui child lock-ul și așa mai departe. Dar nu este nicio problemă. Și asemenea altor mașini, cei de la Renault, în speță Pierre Sabas, care a desenat mașina asta, a decis să pună mânerul aici, să îi ofere mașinii o linie ceva mai fluidă, mai curată. Voi cum preferați să fie mânerul? Să fie normal așa sau să fie așa? Cum credeți că e mai simplu? Aici se vede diferența dintre Renault și Dacia și banii pe care îi dai în plus, pentru că aici avem niște protecție de plastic, pe când la ultima dată când m-am uitat eu la Logan n-avea așa ceva. Cred că la Jogger au pus, dar nu garantez că au pus la Jogger, nu mai țin minte. Dar oricum la Logan nu ai. Fiind aceeași platformă sau ceva înrudit, te-ai aștepta să fie. Dar nu. Vezi, asta e diferența între un brand low cost sau un brand emerging, să spunem așa, și un brand cu ceva istorie care tinde să se ducă un pic spre premium. Pentru că deși pe fețele de ușă am văzut niște materiale mai dure, o să vedem că la interior a crescut un pic calitatea. Cei drept pe echipările superioare. Și aici avem spatele mașinii, care este destul de drăguțel așa. Îmi place contrastul ăsta dintre culoarea albastră și stopurile clare. Antena e neagră. Avem un eleron cu al treilea sub de frână, ștergător, cameră de marșarier, emblema Renault și, evident, Clio scris cu negru la echiparea Esprit Alpin. Un pseudodifuzor gri satinat și o diferență între platforma HS și LS, adică Low Specification, este faptul că evacuarea este aici în spate. La Logan, Sandero, Stepway și Jogger nu ai evacuarea până în spate, ea iese de undeva de aici, inclusiv la Joggerul hibrid, care are aceeași motorizare precum asta. Înainte să trecem la portbagaj, să vorbim un pic despre rezervor. Dacă ai o versiune de motorizare care nu are și al doilea rezervor, o să explicăm imediat ce înseamnă asta, vei primi 42 de litri. Adică SCE 65, TCE 90 au rezervoare de 42 de litri. Dacă ții versiunea diesel, care are în plus un rezervor de AdBlue, dacă ții versiunea pe GPL, care are în plus un rezervor de GPL, și dacă ții versiunea hibridă, care are în plus un rezervor de curent, adică bateria, rezervorul scade la 39 de litri. Deci 42 dacă n-ai alt rezervor, 39 dacă ai alt rezervor de litri. Și dacă încui mașina, după aceea nu mai merge să mai deschizi căpăcelul. Hai să mai arătăm câteva detalii aerodinamice ale mașinii. Unul este acesta, pentru că aerul să traverseze cât mai ușor spatele mașinii, să nu se facă niște vortexuri prea mari în spate, și eleronul cam același rol îl are și chiar dacă acest element nu are neapărat un rol aerodinamic pronunțat, are rolul de a împiedica pietricelele să lovească vopseaua de pe bara spate. Și acum să deschidem portbagajul. Unde e butonul? Unde o fi oare butonul? E aici jos. Trebuie să te apleci ceva ca să deschizi portbagajul. Sau, dacă ai cheia asta, că mai există și o cheie cu 3 butoane, de fapt nu, că și aia are tot portbagaj, nu are lumini. Cheia cu 3 butoane, se cheia cu 4 butoane. Cum sunt BMW-urile pe Autovit, 4 butoane, 5 butoane. Niciodată să nu cumpărați un BMW dacă are în anunț butoane. Punct. Vă spun, 5 butoane, 3 butoane, 4, tu cumpărați. Samsar, 100%. Nu merită. Bam! Asta e, că ăsta e butonul de lumini. Ăsta e. Bam! Și deschizi portbagajul foarte ușor.
și avem un volum de 391 de litri dacă ai versiunea pe benzină sau pe GPL. 366 de litri dacă ai versiunea pe diesel. Și 300 de litri în cap la versiunea hibridă, cu o lățime minimă de 1,02 m, cu o adâncime de 66 de cm și aici cu o margine de încărcare de 17 cm, destul de măricică. Dar aici avem și sistemul de sonorizare Bose, mă rog, subwooferul pentru sistemul de sonorizare Bose, care, din câte am calculat eu, ar avea undeva la 7 boxe, pentru că versiunea de bază are 6 boxe și asta are o boxă plus, adică subwooferul, care vine aici în portbagaj. Dacă ai versiunea pe GPL, nu primești roată de rezervă, dar ia fiți atenți aici. Uite o surpriză plăcută. Pam, nu te-ai aștepta să vezi la versiunea hibridă o roată de rezervă de dimensiuni reduse, uniroyal, cu care poți să mergi 80 de km la oră timp de 80 de km până ajungi la un service și mai ai și antifonare atât în podeaua asta falsă, se vede, da, e un burete, cât și sub roata de rezervă. Bine, Renault, bravo, se vede progresul. Mai ai și o lumină aici, care e caldă, a fost aprinsă până acum, dar nu știu de ce acum e stinsă. Probabil s-a plictisit. Și avem banchetă rabatabilă cu podea plană. Însă, hai să vă arătăm niște chestii. Da, dacă vrei să ridici bancheta, ea e destul de ușoară. Ai și loc pentru centură, ca să nu-ți scape. Însă, dacă tu vrei să rabatezi bancheta, trebuie să dai centura la o parte și nu trebuie să apeși așa. Trebuie să dai cu degetul mare aici, să apeși în jos. Că dacă faci așa, există riscul să nu poți să apeși suficient, să n-ai suficientă presiune în mână. Dacă faci așa, bam, cu degetul mare, poți după aceea să rabatezi bancheta și ea cade. Și da, centurile de siguranță sunt și ele alpin cu detalii și accente albastre. Și după aceea, dacă vrei să închizi portbagajul, mânerul este singura ta variantă. Ori mânerul, ori chem pe cineva să închidă, dacă n-ai chef să închizi tu. Dar vedeți-vă ce amortizoare mari și groase au pus la portbagaj, pentru că atunci când dai cu portbagajul, știi, dai cu ceva forță. Acum am dat eu încet, dar dacă dai așa, bum, știi, ar lovi destul de tare și atunci amortizoarele își fac foarte bine treaba. Chiar dacă Renault Clio este o mașină de clasă mică și acestea au crescut în dimensiuni, cumva nu prea mai ai nevoie de o mașină compactă. 4,05 m lungime, 1,78 m sau 79 lățime, 1,43 m înălțime. Nu mi-aduc aminte ultima dată când am filmat o mașină mai scundă decât mine. Și eu am patament de 2,58 m. Asta îi dă un diametru de bracaj de 1,42 m, adică ok pentru clasa asta. 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP, n-ai nicio problemă și știu că vouă nu vă pasă de sistemele astea de asistență care, vezi, Doamne, împiedică accidentul. Nu, pe voi vă interesează ce se întâmplă dacă mașina se turtește. Ei bine, a primit unul dintre cele mai înalte scoruri, 96% la protecția pasagerilor la impact. E o mașină foarte, foarte sigură. De asta zic că nici Loganul și nici Sandero nu sunt foarte departe, în ciuda faptului că nu au sistemele de asistență și primesc scoruri ceva mai reduse. Dar vă garantez eu că un Logan nou sau un Sandero nou, față de o mașină, față de un Clio de acum 10 ani, eu zic că e mai sigură un Loganul la impact. Revenind, și testul elanului l-a trecut cu 75 de km la oră, o valoare bună pentru clasa asta din care face parte mașina. E un model de clasă mică până la urmă. Deschidem capota, avem un băț tradițional, capota este decupată și îmi place că avem antifonare. Nu am făcut încă testul de antifonare, dar o să-i fac la proba de condus. Și la noi cel puțin, pentru că nu s-au vândut așa bine, nu se mai găsește motorizarea 1.3 TCE, care era destul de potentă, destul de rapiduță, îți făceai treaba cu ea. Acum ai SCE aspirat de 65 de cai putere, motorul care nu se mai găsește pe Logan și pe Sandero, dar dacă are cineva un SCE de 65 cumpărat, vă rog eu din suflet, lăsați-mă să o filmez. Vreau să văd cum se comportă motorul ăla pe Logan sau pe Sandero, pe orice, dar preferabil pe Logan. TCE 90 îl știm de la Logan, GPL 100 îl știm de la Logan, DCI 100, care nu se pune pe Logan, deși ar putea să fie pus pe Logan și dacă faceți drumuri lungi, dacă aveți o flotă, știu pe cineva care vrea să cumpere pe flotă niște Renault Clio din astea DCI, că are mulți oameni care trebuie să circule prin țară și nu prea mai sunt mașini mici cu motoare diesel. Și a ales o flotă de Clio-uri din astea și motorizarea de top, asta pe care o avem aici, 1.6 aspirat E-Tech Hybrid automat.
în majoritatea timpului, motorul de 1.6 de pe E-Tech Hybrid funcționează pe post de generator. Motiv pentru care H4M-ul ăsta, care este o rudă a vechiului 1.6 pe care l-am găsit pe Duster, spre exemplu, nu are turbo. Nu are distribuție variabilă și are doar 2 supape pe cilindru, făcându-l destul de fiabil. El lucrează foarte aproape de punctul său de randament maxim și de asta e mai eficient în oraș să mergi cu motorul termic pe post de generator și să propulsezi mașina cu motorul electric, unul din cele două, dar o să revenim la acest lucru. Mașina nu are nici curea de accesorii pentru că avem compresor de AC, pompă de apă și servofrână, toate electrice, și ar trebui să fie fiabil în timp. Chiar ar trebui să fie și sper să fie. Apropo, a apărut de ceva timp motorul ăsta. Dacă are cineva Clio Arcana Jogger cu motorul ăsta, să-mi spuneți care este experiența voastră până acum cu acest motor. Chiar sunt curios. Și el lucrează în ciclu Atkinson simulat, așa cum lucrează majoritatea motoarelor de pe hibride, tocmai ca să fie mai eficient. Însă, față de versiunea pre-facelift și față de versiunea de pe Jogger, a primit niște căluți în plus, adică de la 91 la 94 de cai putere, doar termicul, atenție, și cuplu maxim a crescut și el de la 144 Nm la 148 Nm. Și trebuie să fiți atenți ca să știți despre care vorbim. Dacă scrie E-Tech 145, este modelul nou. Dacă este E-Tech 140, cum este pe Jogger, este modelul vechi. Și avem și două motoare electrice. Unul de tracțiune cu 49 de cai putere și 205 Nm, care este mai puternic decât motorul de bază al Dacia Spring, și un motor generator de 20 de cai putere, 50 Nm. Adunat avem 143 de cai putere și cred că 205 Nm. Suta se face în 9,3 secunde, iar viteza maximă este 175 de km pe oră. Iar cutia nu este nici un ECVT cum regăsim la Toyota, nu este nici una cu o singură treaptă cum găsim la Honda. Nu, este ceva ce Renault a patentat inspirându-se din Formula 1. Adică este o cutie, sau era o cutie cu 4 trepte, că acum la facelift i-a dat o a 5-a treaptă pentru motorul termic, care ar ajuta mașina în regim de autostradă acolo unde se vedea ineficiența acestui sistem. Deci acum avem 5 trepte pentru termic, 2 trepte pentru electric, avem aceeași combinație de 15 moduri de rulare diferite ale transmisiei. Avem tot două intrări, deci o intrare în cutie pentru motorul termic, altă intrare pentru motorul electric, și de asta poți să ai 15 configurații de acest tip. Nu avem treaptă de marșarier pentru că motorul electric principal se ocupă de marșarier. Deci în marșarier, dacă vrei să mergi mult, nu știu, câteva sute de kilometri în marșarier, trebuie să folosești motorul termic pe post de generator exclusiv. Nu avem ambreiaj, nu avem sincroane, pornitul mașinii este făcut de către motorul generator, schimbatul de treaptă este făcut de motorul generator, iar regenerarea la frânare, recuperarea energiei la frânare, este realizată tot de către motorul generator. E un sistem destul de complicat, sunt curios cum va rezista în timp. Chiar sunt curios de experiența voastră cu cutia asta Dog-Type, care folosește al doilea motor electric pentru a controla viteza în volantă și pentru a realiza schimburile de treaptă ceva mai line decât ar avea o cutie tradițională. Chiar sunt curios. Hai la interior, că a început ploaia. Cu ce să începem? Hai să începem cu scaunul. Și credeți-mă, rar am văzut în clasa asta scaune așa mișto, așa bune, fără nici cea mai mică glumă. Deci stai bine în ele, au susținere laterală, sunt suficient de confortabile, nu ai reglaj lombar, din păcate, și se reglează totul manual, dar măcar se reglează la manetă și nu se reglează la rotiță. Dar îți găsești poziția la volan foarte ușor. Deci avem parțial piele, parțial textil, emblema Alpine aici. În principal nu sunt foarte mult diferite față de scaunele de RS Line de pe generația trecută, dar cu toate astea sunt mai bune. Avem cusături negre, avem cusături albastre peste tot, că este Alpine. Recomand. Deci dacă sunteți în dubii și nu știți dacă să luați RS Line, Esprit Alpine sau nu, eu le-aș recomanda doar pentru scaunele astea. Volanul, în schimb, este același, se reglează manual, piele perforată, cu 3 cusături în culorile Franței, însă a rămas un pic prea gros pentru gustul meu. Volanul de pe Austral este demențial. Aici este un pic prea gros. Este teșit sus, teșit jos, butoanele sunt
la fel. Cine a condus un Renault se obișnuiește repede cu ele. Și aici, sau o Dacia, și aici avem comenzile pentru sistemul audio. Dacă vreți dați pe mute, apăsați pe ambele butoane de volum. Câteva schimbări pe care le spun acum, ca să nu le uit, față de generația pre-facelift, este că dacă înainte primeai crom pe exterior, știu că am mai zis asta, dar acum nu mai ai crom pe exterior, nu mai ai crom nici aici, la aceste două manete, nu mai ai crom nici la schimbătorul de viteze, totul a devenit ceva mai sport așa. La Dacia e același principiu, se renunță la crom și se merge pe un design mai satinat. Aici se merge pe un negru, mai sportiv așa. Parbrizul, chiar dacă nu este încălzit, tot are o folie din asta de antifonare ca să fie mașina mai silențioasă la drum lung. Nu uităm să facem nici testul de sunet. Îl facem un pic mai târziu, la proba de condus sau înainte de proba de condus, și țeava de eșapament la RS Line era ieșită în afară. Aici, la Esprit Alpine, nu au mai scos țeava de eșapament în afară. Probabil au mai economisit niște costuri. Am observat că și la Duster este la fel. La Duster 2 cu siglă nouă și așa mai departe. Deci sunt niște decizii luate la nivel de concern. Să se renunțe la crom și la gurile de evacuare și așa mai departe. Hai să vedem materialele. După cum am spus, la versiunile superioare materiale mai bune. Ceea ce înseamnă că pe bord material moale, se vede că este moale. Înainte la RS Line aveai material moale aici, acum ai ceva textil similar cu ceea ce găsești la Dacia, dar mai ai și steagul Franței. Material moale aici, moale și pe partea asta, cotiera e moale și aici evident vei avea material ceva mai tare. Pe aici, tot așa, la torpedou material tare și trebuie menționat că și plafonul a fost schimbat în sensul că avem altă nuanță, este ceva mai sportiv, așa, mai se vede tema asta de racing, de motor sport. Îmi place. Nici RS Line nu era rău, dar îmi place mai mult Esprit Alpine. Materialele sunt în limitele clasei, ba chiar pot să spun că sunt în limitele superioare ale clasei. Spații de depozitare. Buzunarele față-spate le-ați văzut. Pe aici nu mai avem alt spațiu de depozitare, avem wireless charging dacă îți alegi această versiune, un spațiu de depozitare pentru cheie, ceea ce e foarte drăguț, două suporturi de pahare, o cotieră pliabilă și adâncă, dar destul de îngustă. Torpedoul, fiind o mașină franțuzească, este adânc. Au francezii ceva cu torpedoul adânc. Nu avem suport pentru ochelari. E ok. Pentru clasa asta spațiile sunt ok. Nu știu dacă mi-ar fi trebuit ceva mai mult. Hai să vorbim despre ergonomie acum. Oglinzi, geamuri, corect. Aici avem câteva scurtături interesante pentru că avem lane keep pe care recomand să-l aveți pe buton fizic, să-l puteți dezactiva ușor. Luminozitatea tabloului de bord, înălțimea farurilor, că avem LED-uri simple și evident volanul încălzit. Și asta e foarte tare pentru că intri în mașină, dai drumul la motor, volan încălzit, scaune încălzite și ai plecat la drum. Ok, pac, ok din punct de vedere ergonomic. Volanul e ok, manetele sunt ok, cu asta te obișnuiești, cu butonul de start n-ai nicio problemă. Îmi place că ai scurtături fizice. Cât le vom mai avea? Pentru că se știe la noile Renault-uri au mutat majoritatea comenzilor pe ecran, alea cu sistem Android automotive. Climatizarea fizică, foarte ok, n-am nimic de reproșat. Două USB-uri, nu sunt C-uri, nu mă deranjează. AUX-ul, priza de 12, wireless charging-ul, schimbătorul de viteze, cu treaptă B de la Braking. Nu am mai găsit pe lista de opționale și nici la la Mitsubishi SX n-am mai găsit consola aia plutitoare. Nu știu dacă Clio a avut-o vreodată sau doar Capture. Da, mă rog, ideea e că nu mai poți, singurul schimbător e ăsta fizic. Frea de parcare electrică, autohold-ul, suport pentru cheie, suporturile de pahare sunt ok puse pentru că nu poate să spice băutura pe alte butoane decât pe astea, care sunt destul de importante, dar hai să zicem că treacă meargă. Cotiera, din nou, destul de ok, îmi place că e glisabilă, la torpedo ajungi repede, nu avem lumină la parasolar, mi-ar fi plăcut să avem, oglinda este electrocromă, per total ergonomia din Clio este una bună, nu i-am găsit prea multe defecte, dar volanul ăsta mai gros așa, da, ăsta poate că sunt eu nebun. Și mulți mi-a zis, ai mâini mici, știi? Oi avea mâini mici, da, chiar așa. E gros.
acesta este tabloul de bord care acum este full digital. Cred că puteai să pui full digitalul și pe generația precedentă pe RS-Line. Eu n-am prins niciuna, am prins doar tablou parțial digital pe care îl găsești acum pe Dacia Jogger. Dar acesta este full digitalul. Clio-ul este pre-facelift, care sigla veche, stopurile vechi și rețeaua ieșită. Deci nu avem un Clio nou, cu toate că avem o culoare similară. Se schimbă tabloul de bord în funcție de modul de rulare. Asta este sportul. Și modul Eco schimbă și el. Partea interesantă este că dacă schimbi lumina ambientală, culoarea dominantă din tabloul de bord se schimbă și ea. Acum e mov, vedem mov aici, dacă schimbăm culoarea se va schimba și ea. Totodată, dacă vrei să umbli prin meniuri, umbli foarte ușor. Apropo, consumul nostru mediu 4,8 litri la 100 de kilometri, vreo 300 de kilometri parcurși. În toate condițiile e un consum decent, e un consum bun. Nu mă pot plânge de așa ceva, mai ales că mulți kilometri s-au făcut bară la bară în București. Apoi mai ai și indicații de navigație cu mașinuța de Formula 1 și să vedem și la tabloul și la infotainment că pe navigație e o mașină de Formula 1 Renault, ce drăguț, puteau să o pun albastră alpin. Și poți să schimbi și ecranul din dreapta tot așa cu diferite funcții, inclusiv fluxul de energie, cât de eco mergi și așa mai departe. Nu e un ecran complicat, ai informațiile ok și aici ai și power-ul și charge. Deci poți să modulezi regenerarea uitându-te după unde se află indicatorul, dacă este pe power, pe charge și așa mai departe, sau pe neutru dacă vrei să modulezi tu în funcție de treapta în care te afli. Aici avem sistemul de infotainment și nu o să intrăm foarte mult în detaliu pentru că deja l-am mai prezentat pe Captur, pe Mitsubishi ASX, pe mai multe Renault-uri, aveți clipurile pe canal. O să intrăm în ceea ce este important, adică avem widgeturi, da? Și poți să-ți mai dau și tu un widget dacă vrei. Sistemele de asistență, îmi place că vezi exact ce face fiecare și poți să le selectezi tu cum vrei. Dăm înapoi și mergem și, la celălalt widget unde observăm că avem menține nivelul de baterie pentru puterea motorului. eSave-ul ăsta, de obicei îl vezi la plug-in hybrid-uri, mai rar îl găsești la hibride, dar practic menține nivelul de încărcare al bateriei care este actual. Și cred că ți-o și încarcă la maximum în anumite cazuri. Adică dacă tu îi dai menținere și ai la jumate, o menține la jumate. Dacă îi dai să o mențină când e aproape full, s-ar putea să o încarce la maximum ca să mai aibă și ea ce folosi în rezervă. De aici putem vedea profilurile utilizatorilor, dacă ai nevoie de așa ceva, și de aici ai informații, dacă ai nevoie de informații. Mergem la Home. Ce nu-mi place este că dacă vrei să setezi egalizatorul, trebuie obligatoriu să te duci pe radio. Pentru că după ce te duci la radio și se duce și volumul, te duci la setări sunet. Nu poți să selectezi egalizatorul dacă ești în Apple CarPlay sau un alt tip de media. Trebuie să fie obligatoriu pe radio și asta este un pic enervant. În rest, navigația o putem vedea, avem o mașinuță de Formula 1 și îmi place că, deși nu este Android Automotive, ai aici adresa sau punctul de interes, îl cauți în Google, ceea ce e foarte drăguț. Dar evident că toată lumea va folosi Apple CarPlay și Android Auto. Navigație, radio, muzică, telefon, aplicații, info, setări. Da, în aplicație ai video și fotografie. În setări ai asistență la deplasare, asistență la parcare, multisense, care sunt modurile de rulare pe care le poți activa și de aici sau să schimbi modurile de rulare de aici. Fiecare mod poate fi configurat. Direcție, confort sau sport, da, confort regular sau sport, tablou de bord să fie confort, eco sau sport, depinde cum vrei tu. Adică nu-ți restrânge posibilitățile și, evident, iluminarea ambientală, ai 8 culori din care poți alege și luminositatea poate să fie de la 50 la 100. Avem Apple CarPlay, avem Android Auto, răspunde bine, printre puținele sisteme de infotainment care au scurtăturile de CarPlay jos. Dar îmi place că avem sigla nouă, răspunde binișor, oricum toată lumea va folosi Apple CarPlay, Android Auto, nimeni nu va folosi navigația mașinii. Muzica la fel, toată lumea are câte un serviciu de streaming de muzică, e mai mult decât decent. Nu ai nevoie neapărat de Android Automotive, încă este un sistem destul de modern. Ca de obicei, ce uităm noi să arătăm? Camerele. Avem camere de marșalier, camere 360, dacă vrei să oprești senzorii de parcare, poți să schimbi unghiul
și poți să-i dai și un 360 cu senzor de parcare dacă ai nevoie. Priviți în toate direcțiile. Vom avea și sistem de parcare automată pe care o să-l arătăm imediat. Dacă treci mașina în marș arier, unghiul de cameră se face un pic mai wide până când schimbi tu. Da? Deci, cam acestea sunt camerele. Nu e cea mai bună rezoluție la noile modele cum ar fi Megane E-Tech și Austral. Rezoluția este mai bună, dar aia e. N-avem ce să-i facem. Am ajuns în spate. Scaunul față este dat la maximum în spate și cu toate astea tot am loc să-mi bag un pic picioarele și tot am loc un pic la genunchi. Să zicem că dacă ai fi cu 20% mai mare decât mine, ar veni până aici. Dar tu ai decupaje în scaune astfel încât să ai loc. La cap am un pumn și o palmă. E ceva. Ai loc la picioare și la cap. Problema este că mașina nu e foarte lată. Bine, e o mașină de clasă mică, normal că nu este foarte lată. Și atunci să pui 3 oameni aici ar putea fi o problemă. Dar 2 persoane eu zic că stau ok. Ai ISOFIX. Bun, de apreciat. Ai buzunare. De apreciat. Ai lumină. De apreciat. N-ai mâner, n-ai cârlig. La pre-facelift, din câte mi-aduc aminte, aveai mâner. Deci au renunțat la mâner, la fel ca Ford Fiesta, la fel ca Volkswagen Polo. Nu avem cotieră și mi-ar fi plăcut măcar un USB sau măcar, cum are Dacia Jogger, o priză de 12 V. Fie ea și opțională, dar măcar să fie. Și ce cred eu că am uitat? Da, avem ISOFIX și în față. Avem ISOFIX și în față, deci avem 3 ISOFIX-uri pentru 3 scaune de copil. Aici, dacă vrei să pui pe cineva, pune doar pe distanțe scurte. E o mașină excelentă pentru 4 persoane și un pic de bagaj. Bun, hai să mergem la condus cu Renault-ul Clio, care ne-a scos 62,6 decibel pe decibelmetru pe traseul nostru de test la 80 de km la oră și cu un picuț de ploaie. E o valoare bună pentru clasa asta, printre cele mai bune pentru clasa din care face parte Clio, clasa mică. Poziția la volan mi-am găsit-o foarte ușor, nici nu trebuie să stau lipit de volan precum în alte mașini. Volanul e un pic cam gros, așa cum am mai spus. Oglinzile sunt așa și așa, nici prea mari, nici prea mici. Asta, în schimb, e imensă, poți să vezi în spate foarte bine. Și în spate, montantul C e un pic gros, dar te obișnuiești. Ai camere 360 de grade, vizibilitatea în general e bună, ai blind spot, cel puțin pe versiunea asta. Și acum, hai să mergem la condus. Uite, pe Eco. Deci mașina are putere, se simte cuplu de electric, se turează un pic mai mult așa când vrei să-i dai, dar merge bine. Suntem pe Eco momentan. Dacă ești pe Drive, ea se încarcă puțin, adică are puțină recuperare, puțin regen așa. Dar dacă îi dai pe braking, imediat trece la max regen. Și deși nu avem one pedal, simți și cum schimbă treapta, și cum regenerează, și cum încarcă. Și după aia pe la 7-8 km pe oră mașina revine. S-au activat senzorii de lumină acum. Bun, hai să mergem. Există o diferență și de pedală. În braking, pedala e destul de rigidă, destul de springy, așa, arcoasă. Vrea să aibă un recul destul de puternic, îți dă în pedală. În momentul în care ai trecut-o în braking, în drive, pardon, devine un pic mai moale. Pedala de frână a fost calibrată la Clio 5 să aibă o cursă mai scurtă, să fie un pic mai directă decât la Clio 4 și asta se simte. Ai un răspuns bun și un dozaj destul de ok la Clio 4, însă în oraș poți să folosești fără nicio problemă one pedal-ul, regenerarea, pentru că e exact cum ar trebui să încetinească o mașină în oraș dacă mergi liniștit. Nu mă refer la frâne bruște sau așa mai departe, dacă, nu știu, prin 70 în oraș, iei piciorul de pe accelerație, mașina încetinește destul de ușor. Dacă mergem în modul MySense, stai să vedem cum e configurat. Transmisie regular, tablou de bord regular, asta ne interesează, și direcție regular. Și Eco, că eram pe Eco, cum este direcția? Ia să vedem. Direcția era pe confort, da. Dacă vreți o direcție confort, recomand modul Eco. Dacă vreți o direcție regular, recomand MySense-ul, dar ce-i drept, tu poți să configurezi MySense-ul astfel încât să aibă direcția pe confort. Dar mie îmi place mai mult direcția pe regular. Bun, acum suntem pe MySense, mașina
răspunde un pic mai bine. Opa! Răspunde chiar bine. Asta pe braking. Și dacă o dăm pe drive, e doar pedala un pic mai moale. Răspunde un pic mai bine. Nu e deloc o mașină lentă. La 140 de cai putere și cu o asistență electrică, mașina e rapiduță, 9,3 până la 100, nu-i face cinste. Pentru că mașina se simte mai rapidă în viața reală. Acum, hai să o trecem pe sport. Pe sport ai regenerare mai mare în drive pe sport și maximă pe drive în sport. Nu e mare diferență de regenerare între drive și braking, dar este mare diferență de răspuns la pedală între celelalte moduri. Adică apeși foarte puțin pe pedală și răspunsul devine foarte bun, destul de instant. Pedala de frână, bun dozaj. Ia uite, acum e foarte alunecos pe jos pentru că a plouat puțin. Toată mâzga de pe asfalt a ieșit un pic la suprafață, nu e foarte ud, astfel încât anvelopa să facă contact cu asfaltul prin apă, să dea apa la o parte. Nu, acum suprafața de contact nu este asfaltul, ci este o mâzgă ce acoperă asfaltul. Și așa ne putem da seama cum e Renault-ul. Bun, direcția se întărește un pic artificial pe sport. Sincer, nu e în preferințele mele. Aș prefera să fie ceva mai moale, dar răspunde bine. Direcția e destul de incisivă. Nu e cea mai rapidă, dar nici nu-ți trebuie o direcție foarte rapidă. Pe sport, dacă rămâi, te șochează un pic răspunsul la pedală. Știi? Nu e un mod în care eu aș merge zi de zi. Să depășim aici. Și mașina se duce în power mult, chiar dacă tu nu apeși pedala la maximum, știi? Are reprize destul de bune, poți să mergi destul de tare dacă vrei. E ok. Suspensia destul de silențioasă, amortizează bine. Pare să fie un pic mai rigidă la versiunea asta decât la celelalte. Nu știu dacă e calibrată mai sportiv, ar trebui să fie. Și nici nu ai foarte mult torque steering la ieșirile din viraj. Nu e o mașină gândită să rupă fâșul, nu e un Clio RS, e doar un Clio hibrid. E o mașină de o tonă 300 de oraș. Dar poate fi destul de precisă pe trasă. Subvirează la limită și aici e destul de tricky cu aderența, pentru că treci din uscat în mâzgă, în funcție de unde a plouat. Dar stă bine pe trasă. Anvelopele astea Turanza sunt bunicele. Niște anvelope premium, făcute de un producător premium, care costă ceva bănuți. Și acum, dacă vreau să încetinesc înainte de viraj, am dat pe braking și eu n-am frânat absolut deloc. Opa! Aha! Opa! A văzut acolo că a pierdut aderența pe roată, pe una singură. Am avut asfalt pe o parte și un pic ud, un pic de mâzgă pe altă parte. Dar așa, per total, e ok, stabilă pe trasă, nu are reacții imprevizibile, totul e previzibil. Hai să vedem și cum amortizează. Destul de silențios. Acum a trecut pe... Ia să o lăsăm, că avem bateria încărcată. O trecem pe eco. Pung. Da, destul de confi. Într-adevăr, o simți, nu că rigidă, dar o simți cum citește toate imperfecțiunile din asfalt, chiar dacă le absorbe bine, le judecă bine, să-i spunem așa. Nu e o mașină moale, cum sunt alte franțuzești. Se duce în nemțesc așa. Și să vedem cât putem să mergem cu bateria aproape încărcată, cât putem să mergem pe electric. Dacă știi să dozezi foarte bine accelerația, poți merge destul de mult pe electric. Nu vă imaginați că foarte mult, că bateria are 1,2 kWh brut, 0,85 kWh net. Nu cred că am menționat acest lucru. Deci nu prea poți să mergi la infinit cu ea pe electric. Dar dacă o rulezi un pic pe sport așa, atunci poți să mergi pe electric destul de ok. Ai senzor de lumină, ai ștergătorul pe auto, 60 la oră așa. Poți să te duci în vreo 2 km dacă vrei
pe electric. Acum hai să facem o chestie. Mergem la Home, mergem la Widgets, îi dăm regenerare, adică e-save la baterie și acum vreau să văd dacă 1. menține încărcarea bateriei și 2. a pornit motorul termic. Exact. A pornit motorul termic și menține încărcarea bateriei. Probabil dacă vrei, atunci când intri în parcare, intri într-o zonă urbană, uite, se încarcă bateria acum. Dacă vrei să pleci de acasă dimineața cu o baterie încărcată, probabil pentru asta este acest mod. Cu toate că mașina are o baterie foarte mare și nu e plug-in hybrid cum se întâmplă la alte modele cu baterii mai mari. Dar e interesant că au băgat acest lucru. Și uite, acum chiar și pe Eco, niciodată pe Eco nu o să vezi bateria atât de încărcată. Pentru că motorul termic nu este atât de forțat cât să încarce bateria. Uite aici, pe mâzga asta, aici aluneci, poți tu să fii cu, nu știu, Suzuki Jimny, tot o să aluneci puțin, poți să fii cu for control. Hai să dezactivăm asta ca să mai golim din baterie. A trecut instant pe electric, pe EV și pe Eco, chiar și pe braking. Tot ai un răspuns bun, răspuns din partea cuplului, pentru că ai cuplu de electric și nu te poți plânge nici pe Eco cu braking-ul, chiar dacă pedala e un pic mai tare, să spunem așa. Tot e o mașină ușor de utilizat, ușor de exploatat și dacă știi să mergi cu ea, mai ales în oraș, poți să scoți consumuri fără probleme. Deci între 4,5 și 5 în oraș, astea sunt consumuri foarte realiste. Nici eu n-am trecut de 5 și am dat în gură un pic și toată filmarea a stat mașina cu motorul pornit și a tot mers motorul în gol ca să încarce bateria pe măsură ce se descărca. Dar uite, acum pe electric n-ai treabă. Ce am observat este că dacă ai Clio în spate și tu ai geamurile deschise, poți să auzi motorul electric din afară. Dinăuntru nu prea l-auzi, dar din afară să știi că îl auzi. Am pornit pilotul cu menținere de bandă. Ce e nașpa la pilotul ăsta este că pornește mereu pe a treia treaptă de distanță, adică nu păstrează distanța pe care ai setat-o tu înainte. Dar, în afară de asta, răspunde bine în trafic, bară la bară e foarte bun și hai să vedem, e foarte greu, pentru că acum plouă și menținerea de bandă nu vede benzile din cauza că e ploaie și e mâzgă și așa mai departe, dar volanul este rezistiv, nu este capacitiv, știi? Și acum nu pot să fac șmecheria aia în care țin volanul, pentru că mașina o să o ia câși, știi? Nu pot să văd cât timp va dura. Dar, din ce am observat, ține ceva timp, adică nu e o problemă. Pilotul în sine e foarte bun, frânează bine, accelerează bine, ține distanța bine. Evident, pe noile modele, pe Austral, și vă recomand să vedeți clipul cu Australul, pilotul automat e mai bun, e cu o generație peste acesta. Dar și acesta este destul de decent, adică n-aș avea probleme să-l folosesc la drum lung. Scaunul încălzit e bun, încălzește destul de fain, volanul nu te frige, nu e din ăla cum găsești la alte branduri, te frige, încălzește mai mult sus și jos decât pe lateral și aici unde ții tu mâinile ajunge un pic de căldură, nu-ți frige mâinile, ceea ce e ok. Și cam aici se termină episodul nostru cu Renault-ul Clio. Este asta cea mai frumoasă mașină pe care o poți lua la mai puțin de 12.000 de euro? Scrieți în comentarii și dacă nu este, spuneți voi care este. Aici se termină episodul. Ne auzim în secțiunea de comentarii. Nu uitați de giveaway-ul nostru cu camera de bord la 78.000. O dăm și fiți cu ochii pe notificări, că dacă ați câștigat, eu vă contactez prin comentarii și după aceea vă dau numărul meu sau telegramul meu sau așa mai departe, ca să putem vorbi, să revendicați premiul. Așa că fiți cu ochii. Ce să mai? Ne vedem la următorul clip. Cu ce va fi? Nici eu nu știu. Eu am fost Luci Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. Mașini cu Luci Popa din Clio se încheie.